Pe vale, pe munte, stau satele mele, aproape de codri, aproape de stele. Pentru fiecare om din lume există un loc anume care îl așteaptă mereu. Pentru mine acest loc este satul meu natal, Hârcești. La mijloc de Codru, înconjurat de 3 dealuri și după spusele unor bătrâni, de fapt, pe locul unei mări. Satul Hârcești a fost atestat pentru prima dată în anul 1568. Multe monumente ale patrimoniului cultural se află pe teritoriul satului, dar un rol aparte îl are biserica din satul meu de baștină. Biserica satului Hârcești este amplasată în centrul satului, însă biserica din prezent nu își are începutul odată cu construirea și atestarea satului. Anul înființării primei parohii din sat nu poate fi precizat din lipsă de documente, însă, din spusele bătrânilor, prima biserică despre care se știe sigur că a existat a fost construită prin anii 1760-1770. Ea se află mai la est de biserica actuală, construită din lemn, lipită cu lut, văruită, acoperită cu șindrilă, într-un corp cu clopotniță în formă de corabie. Hramul primei biserici se sărbătorea de ziua adormirii Maicii Domnului. Până la distrugerea sa, în anul 1862, din ordinul arhiepiscopului Antonio Socolov, biserica a fost ctitorită de câțiva parohi. Distrugerea bisericii vechi nu a însemnat încheierea vieții religioase a comunii. A început construirea unei noi biserici pe locul unde se află și prezenta. Ea a fost finisată în 1872, având același hram, Adormirea Maicii Domnului. Biserica este clădită din piatră în stil bizantin, într-un corp cu clopotniță la fațada de vest, pe unde este intrarea. Biserica era în formă de corabie dreptunghiulară din care se ridicau 2 turnulețe. S-a păstrat până în prezent această structură a bisericii de pe timpul lui Ioan Lungu, figura căruia merită să o evidențiem. Acesta a slujit 33 de ani, unde și s-a stins din viață. Din spusele bătrânilor, acesta a avut un fecior care s-a stins de tânăr. Pentru a-și aminti mereu de fiul său, parohul a hotărât să-l înmormânteze în ograda bisericii, în stânga altarului. La moartea sa, parohul Ioan a fost și el înmormântat în ograda bisericii împreună cu soția Zinovia. Un alt slujitor al bisericii a fost Alexandru Prodan, care pe parcursul slujirii sale la biserica din Hârcești 1907-1922 a contribuit semnificativ la ridicarea religiei. El s-a marcat și prin predarea în școală a religiei, care în secolul 20 constituia o disciplină de bază în școală. În memoria acestor parohi, în ograda bisericii, în anul 2016 a fost înălțat un monument. Când celelalte biserici erau închise, biserica din Hârcești a continuat să funcționeze. În 1944, în timpul războiului Antichrist, biserica a fost lovită de proiectile. După retragerea fascistă, biserica a început să fie ctitorită de un paroh local, Tudor Papuc. Sub conducerea lui, biserica a fost reconstruită în întregime. Însă în vara anului 1982, după 37 de ani de la refacerea bisericii, în podul acesteia a izbucnit un incendiu. Biserica a ars până la temelie. În 1985 s-a început reconstruirea bisericii, care a durat 2 ani. Biserica și-a recăpătat forma sa inițială, însă în loc de 2 s-au construit 3 clopote. În anii următori, biserica a fost ctitorită de următorii parohi. În prezent, biserica este ctitorită de parohul Vasile Dumitraș și are o semnificație deosebită pentru viața religioasă a comunei. Aici se slujește taina cununiei și taina Sfântului Botez. În fiecare duminică și sărbătoare se slujește Sfânta Liturghie. Biserica rămâne în continuare acea punte care ne apropie de Dumnezeu. Rămâne doar să venim și să le descoperim pentru a fi și în continuare un gând, o credință, un neam.